puține lucruri mai intimidante decât o prezentare făcută de Don Coman. Bine v-am regăsit! Nu mă întrebați ce legătură are istoria cu poezia, cine a înțeles totul pe dos, cine a plâns, de ce era nevoie de megafoane când vocile noastre se aud atât de departe. Fratele nostru mai mare, Oleg, zice că tătuca e una pârcă. Oleg a plecat de acasă acum 7 ani și azi îmi spune la telefon să mă feresc de bătrân. Vorbesc pe ascuns și mă șnior că e la telefon, dar Oleg îmi spune că sunt bărbat și că trebuie să rezist. Îi promit că voi mai încerca o vreme să supraviețuiesc în casa asta, deși sunt îngropat în istoria familiei, în bolile tătucăi, încerc. Încerc din răzputeri să o scot la capăt. Într-o bună zi, Oleg se va întoarce cu chipul lui Grand Cherokee Laredo, 3.7 liter V6, 4-wheel brake traction control, high-performance halogen headlamps, first-class interior space, independent front multi-link rear suspension, electronic stability program. Și ne va salva. Un cântec de leagăn pe dos. Plângi, puiul mami, plângi. Ține-ți bine fața în mâini, ești singur. O să înveți că așa se trăiește în locurile astea. Mama o să-ți aducă tot ce vrei, o să fie bună cu tine, iar omul negru nu o să mai vină noaptea. O să primești așternuturi cu modelul tău preferat, perdeluțe albastre și obloane. Vei avea cuie și bucăți de tablă cu care să-ți acoperi ferestrele. Tata ar trebui să ajungă în curând. Îți va aduce hăinuțe noi și cărți cu ilustrații în culori, soldăței de plumb, cutie muzicală cu cheiță, diapozitive cu o moarte neașteptată. O să ai timbre și panglici roșii, o trompetă, un cățeluș și o bicicletă nouă. Vei crește, dragul meu. Într-o bună zi, o femeie frumoasă și foarte palidă te va iubi și va avea grijă de tine. Plângi. Puiul mami, plângi. Azi m-am trezit știind totul, deși aș fi preferat orice altceva. Să respir normal măcar o gură de aer, să pot să rostogolesc un gând bun între pereții craniului, hainele de pe mine să nu miroase a transpirație și mucegai, în cap bubuiturile se întăciseră, nu doar petarde și artificii, cum se întâmplă pe aici de Crăciun. Era ca și cum cineva ar fi lovit, isterizat, cu pumnii într-un borcan mare și gol. De 5 zile știu, sunt plicul cu antrax pe care îl primești într-o joi la birou, sunt chimonoseala ta de invidie, sunt o lamă de ras ținută sub limbă, sunt tot ce-ți place, tot ce-i cancerigen și obscur. Îți vei aduce aminte de mine, omule din supermarket. Sunt un nimic și mă cred dracu gol. Sunt tusea de care nu mai scapi. Sunt răutatea și ura anului 2005. De 5 zile febră și singurătate. De 5 zile porcii valsează noaptea înaintea ochilor mei înroșiți de nesomn și cei fierbinte și o flegmă groasă, pustiitoare, curgându-mi prin trupul chircit între așternuturi. De 5 zile brațele mele subțiate se întind meschin către nimeni. Fiindcă eu sunt nimeni și lumea este împărăția mea. Doar un cântecel pentru autiști. Stele și dinți încleștați și lucrurile pe care nu le pot salva decât izbindu-le din perete. Te-am simțit în mine și te-am urât. Niciodată liber, niciodată eliberat de tine. Nu plânge, ce rost are să plânge necat în lumină. Am fost acolo, am încercat să simt. Doar un cântecel pentru autiști și totul strâns pentru totdeauna în tine și totul legat cu funii în tine, cobalt sau dragoste carnivoră.
Ultima promisiune, ultima atingere, ultima dată când mi-ai astupat gura cu ceva doar al tău și apa asta adâncă în care aș fi vrut să-mi ascund chipul. Regretele inutile, satârul șters pe furiș. 24 de diapozitive mentale. Ar trebui să închideți ochii, cred, în timpul recitării acestui poem, dar nu pot să vă cer asta, așa? Și dacă ar trebui să-ți amintești dintre toate zilele una singură, când corpul se credea suflet, auzisem ceva de un sânge, acolo unde se termina țărmul, se răsese în cap, făcuse multă liniște. În timpul căderii, acum nu te mai pot vedea cum nici muzica nu poate fi văzută. Și printre mâini zbătându-se, de desubt, printre ghemotoace de praf și de spaimă, de câte ori nu m-am simțit ca un extraterestru, când m-ai făcut să plâng cobalt, descoperirea că celălalt e un drog, atunci tăișul va avea ochi. În mările Chinei, vom fi laconici, vom înnebuni, după mai bine de 300 de ani, descoperind aceeași nevoie de ordine. Cei doi sori pe care îi vedeam, e doar un coșmar, dragule, culcă-te la loc. Compulsia lui pentru frumusețe, suferința intermitentă, lumină întreruptă de dinți. În după-amiaza aceea, am stat cu un animal tulbure în piept pe una din băncile de la universitate. Și totul în jur îmi șoptea că ratasem, iar mâinile mele așezate pe genunchi spuneau o povestioară tristă de acum 5 ani. Nu mai avusese niciun vis de luni bune și oricât aș fi încercat, nu mai păcăleam pe nimeni că aș fi un băiat rău. Se lăsa seara. Pe cer se vedeau luminițe, poate se anunța ceva. I couldn't care less. Lângă fântână, doi porumbei grăsuți trezind imaginea sânilor tăi într-o dimineață. Te priveai în oglindă cu părul puțin ciufulit și cu zâmbetul acela în stare să mă facă să-mi doresc să fiu unul dintre oamenii buni care hrănesc porumbei. Stăteam pe bancă, lângă mine ceva sclipea în fântână, oameni treceau, se strângeau în brațe, se despărțeau. Și eu eram trist ca un poet dintr-un film corean, gândindu-mă că tu trebuie să pleci și norii sunt atât de frumoși. Și în cele din urmă, noul meu poem fetiș, intitulat Cobalt. Soarele e cobalt când se înalță din trup și strălucește peste recife. Și creierul meu tăbăcit, pe care se așează păsări necunoscute, este cobalt. Rezistența la compromis și la neputință a fost întotdeauna cobalt și frica nocturnă pe care am vrut să o bat ca pe un animal încăpățânat e cobalt. Mâna cu care scriu pe un ecran tot mai îndepărtat e cobalt și mușchii mei alungiți și compacti, asutând de bucurie și groază în fața iubirii, sunt cobalt și cu tremurarea stinsă și rafinată pe care poezia mea mai trezește este cobalt. Iertarea târzie a mamei este cobalt, ca și voința de a mă împotrivi armelor totalitare ale uitării, frunza căzută pe luciul apei în care prietenul a crezut că își va găsi liniște e cobalt, nevoia de tine a fost și încă este cobalt, și inocența bătrână a poeților care au turnat versuri mângâietoare pe care nu mi le pot scoate din cap, e cobalt. Sunt lumi cu ceruri minuscule și sunt lumi fericite, în care memoria este speranță și rănile sunt dinainte vindecate. Sunt lumi în care nimeni nu vinde pe nimeni și prezențirea lor e cobalt. Și când îți voi vorbi din nou despre dragoste, să nu crezi niciun cuvânt. Ochii mei de cobalt îți vor arăta în acea zi.